ne ferim de rău. Asta e mesajul. Rău, dacă nu e recunoscut, nu te poți feri de el. Răutatea, care este o abstracțiune, ceva care e contra naturii. O ființă care e contra naturii. Poate fi reprezentată prin niște monștri. Având în vedere că e lumea plină de răutate, și acum sunt războaie și sunt masacre și de toate, că răutatea e în creștere, e în bună dezvoltare în lumea întreagă, merită reprezentată. Consider că sunt un fel de realism, că realul devine fantastic în anumite condiții. Monstrii pe care îi fac sunt niște sugestii, niște aluzii la niște fenomene veritabile din viață. Că am trăit războiul, ceea ce, gândindu-mă la hitlerism și la fascism, este fantastic, dar a devenit real. Având în vedere că autorul Apocalipsii tot din cap a făcut imaginile, a scris imaginile, m-am căznit eu să le traduc în imagini vizuale, în imagini plastice. În labirint, monstruos e labirintul. E o construcție care seamănă cu construcții moderne din societatea în care trăim. Trăim într-un fel de labirint și e un minotaur în centrul labirintului care ne așteaptă să ne facă de petrecanie. Sunt născut în 1930. Taică-miu era moldovean, dintr-un sat de pe lângă Moinești Bacău, așa, statul Puduri, și în vacanțe mă duceam acolo. Restul copilării și școala am făcut-o în București. Fiind nepotul unui frate al tatii, care tâmpit fiind, cum zicea taică-miu, de frate-său, a ajuns general și în decembrie 44 a trecut la nemți, cu convingerea că mai câștigă nemții războiul. Și atunci toți chirnogii, toată familia a trecut la pușcărie. Am trecut și eu. Ca să declar că sunt agentul lui unchiul meu. Și n-am declarat, după care mi-au dat drumul destul de repede. Ceilalți frații unchii mei au stat mai mult la pușcărie decât mine. Eu am scăpat mai ieftin, câteva luni. Am fost absolvent de liceu și am intrat la matematici. Și am absolvit facultatea de matematici în 1952. Și având eu un dosar bun, cum era pe vremea aia cu dosarul, n-am găsit post decât la meteorologie. Și m-am făcut meteorolog la aeroportul Băneasa, la protecția navigației aeriene. După care desenam ca să mai câștig ceva, că publicam în diverse ziare, la Flacăra și la Contemporanul, cum era pe vremea aia, cu pseudonim. După care doamna Ligia Macovei, mare graficiană, care era secretara secției de grafică, a văzut niște desene de ale mele și fără să cer m-a făcut membru Uniunii. La 30 ceva de ani s-a urcat la cap că am talent. Am expus la niște expoziții internaționale și am luat și niște premii și am devenit grafician.
și la niște alegeri destul de libere la Uniunea Artiștilor Plastici am fost ales secretar al secției de grafică, fără să fiu membru de partid. M-am căsătorit la 19 ani, în mare amor, după care am fost prima serie care am făcut armata în cadrul facultății și am făcut vreo 6 luni de militarie. După care am divorțat, după care iar m-am îndrăgostit, după care iar m-am căsătorit. Am avut și 2 fete. Făceam desene și sufeream de pofta să fac mai multe exemplare. Și atunci am lucrat la atelierul de gravură al Uniunii. M-am învățat să fac litografie și să desenez pe piatră cum desenez pe hârtie. După care a venit un gravor mai în vârstă, domnul Poatvean Scheleti, așa, care m-a învățat să fac și gravură pe metal. Și mi-a plăcut mai mult gravura pe metal decât litografia. Era o mare bucurie lucratul. Și imprimatul. Cum ați văzut, e presa aia minunată. Și lucram cât lucram, după care imprimam, după care mai corectam imprimatul și mai lucram. Și de-aia am lucrat foarte mult. Câteva mii de gravuri. E o presă care datează de 100 și ceva de ani pentru gravură în tipar adânc, la care se scobește partea care trebuie să fie imprimată, desenul să iasă negru. Și asta e tipar adânc. Și am făcut tipar adânc. Fac o placă de metal pe care o atac cu acid, după care, când e atacată, o încerneluiesc și o trag la presa asta cu pâsta, cu pricina și iese imaginea imprimată. Am dorit să fac mai mult bine și n-am reușit să fac decât ce am putut. Și bine fiind, pentru mine, fiind arta. Și arta trebuie să spune ceva, indiferent ce fel de artă e. Ce am spus în imaginile mele, să ne ferim de rău și să facem binele. Asta e ce aveam de spus. Acum vă spun un banc evreiesc. Gândirea noastră contemporană a fost dirijată de 5 mari evrei. Începând cu Moise, care a zis că omul trebuie să fie cap și să se ferească de rele, și a scris poruncile așa, ca să ferească omul de rău. După care a venit Hristos, alt evreu, așa, care a zis că omul trebuie să fie cu inima și bine, în dragoste de Dumnezeu și dragoste de aproape. După care a venit Marx, alt evreu, și a zis omul este în burtă și materie, așa. După care a venit Freud și a zis omul este sex. După care a venit alt evreu, Einstein, și a zis totul e relativ.